să mergem la Bruce. Haide. Haide. Da? Haide lângă Bruce, hai. Că Bruce nu face nimic, e numai mare. Și un pic înfuriat așa. Hai că nu face nimic ca Bruce. Da? E prietenul lui Radu, l-a apărat pe Radu. Când lui Radu era frică, l-a apărat pe Radu. Să-l dăm afară. Acolo, Acolo să-l ducem. acolo să-l ducem să dispară de aici, da? Ce să fac ce să facem? Uite, îl punem în colț și nu se uită la tine, ok? Este? E bine. A, tu vrei să ai acces acolo și Brustea. Știi că nu-i voie, știi că se supără Radu acolo. Acolo se supără Radu, mami. Catrinea, unde-i Bruce? Unde-i Bruce? Unde-i Bruce? Ce murdar ești la gură. No. Unde-i Bruce? Dă-i un kiss lui Bruce. Bebe? Nu? Uite Bruce.